Mi-am adus aminte o întâmplare cu Leo Toader. Da. Eram la sală. Când ningea, mergeam la sală. Da. Noi la sala de jocuri, nu? La sala de jocuri. Da, de handbal. De handbal, de jocuri, nu de jocuri. Da. Nu de jocuri, dar noroc. Nu la jocuri te gândești. Da, scuză-mă. Nu, o să te întreb și de asta, nu, că tot la ai zis. Sala de handbal. Da. Și acolo veneau suporteri și am scăpat și am rămas cu o minge și zic, Leo, stai jos. I-am dat o scăriță ușor, gol, și Leo din greșeală a ridicat capul, i-am dat un genunchi, l-am luat amențeala, mi-a dat o palmă și acum am ții urechea stângă. Am tăcut, păi m-am mai dus la vestiar, nu, două ore rușine? Am stat în sală, da, mi-a fost și frică. Rușine și frică, frică în primul rând, ce rușine. Ce ai, mă rupe ăsta cu bătaia, da. Leo Toader, Leo Toader era a venit după mine în vestiar. A venit după mine în sală, m-a luat de gât și ce vrei. După cum? Aia. Da. Vino, bă, copile. Ce-i, mă, ai nebunit? Mi-ai dat gol, ce? Te-ai supărat?